Ia-o mai așa, Aline! Dă-i mai jos, dă-i jos și ia-o pe lângă! Nu, e mai rău! E pe bolovan, mă. Dați-vă jos! Dați-vă jos din el! Dă-te jos din el! El nu, ăla. Dă-i înapoi! Dă-i, dă-i, dă-i! Mai, să iei pe lângă! Mai dă-i înapoi, mai dă-i! Mai! Așa! Uite, mă, are piatra aia! Sorine! Ia piatra aia! Aia mare! Dar lasă-l ia pe lângă, mă! Nu! Ai nebunice! Stai cu mine că sunt creț! Stai așa, stai! Stai, mă! No, invers, Aline, invers. Ia invers. Ia invers acum, mult. Ușor! Acolo? Da! Oh! Eu ți-aș fi dat amenda, ai vrut să dai copacul jos. Auzi, dar chiar în copac te-ai oprit? Capantele astea care nu jucam cu ele, mă jucam cu ele, știi? Cu freamul astea. E ușor. I-ai dat? I-ai dat? Yeah.